Cum faci trenul? Cum faci trenul? U. Vai! Vai! Auzi, dă-i manușa! Ia-o și du-o la bita. Ia-o de jos și du-o la bita să ți-o dai. Așa. Du-te la bita, du-te la bita. Și spune-i bita, vreau manușa. Dă la bita. Hai, dă manușa. Așa ține, da? Așa. Nu s-au pus pisanii? Nu vrea. Nu vezi cum se bagă în omăt, iar iasă? Da, dacă nu... Vine aici și mănâncă sarașii? Da. O, ce le-a dat pe jos. Le ia în gură, le scapă. Sari mari, bă. Hai, da, intră! Hai să văd până unii poate intra băiatul. Hai, da! Vai! Vai! Îți place zăpada? Manuel? E faină zăpada? Opa, pardon. Pardon. Unde bita? Vino pași la bita, hai, vino pa! Vino pași, hai la bita! Iși! Ei! O intra zăpadă, așa-i? O nins acolo zăpadă. Hai că curăță bitul, hai. Curăță tu o leacă și pune-l acolo. Hai, stai. Așa, hai. Da, înghețată și... Înapoi ai scos-o din casă și pune-l așa o leacă. Hai, cu bita! Gia! Zigia belită! Să fie, vezi că îl rastorni. Îl rastorni. Da. Se ridică în sus de față ca ața e nică. Dar nu știu ce și... Apoi punem noi altă ață. Mingi! Papuși, îți prinde o mână. Vai de mine, și asta mai și oare. Vine la curițe. Vine la curițe. Gata? Hai, jos. Hai! Manuel, tu trebuia să pui frână. Ca să... Dar cum zici tu? Gia belită. Așa. Și cu geamul ăsta nu-i pus bine când se va bine. O lasă afară, așa nu mai bagă în casă. Pardon? Să vede? Are și înconjura mojila asta. Da. Ia că are pe a doua tură. Dar de la gură, bă. Dacă tu i-ai pus o răsușită la spate și de asta. Stai. Așa, la gură să ne, da? Încetul, Manuel. Îl pun acolo în cur. Hai la bita. Pune la gură. Ia. Te acolo. Ia!